De ce afișăm numărul de calorii lângă preț și gramaj? Facem asta nu fiindcă susținem diete restrictive unde trebuie să mănânci cât mai puțin sau să cântărești fiecare gram de mâncare. Nu, arătăm caloriile pentru transparență, ca să poți lua o decizie informată. O văz nu decide ce trebuie tu să mănânci. Poate vrei ceva ușor și te orientezi către o budincă de chia cu lapte de migdale care are doar 360 de calorii per 300 de grame. Sau poate vrei ceva mai consistent și alegi ovăzul cu unde arahide și ciocolată belgiană care are 600 de calorii. Important este să alegi în cunoștință de cauză. Tu știi cel mai bine care sunt obiectivele tale legate de nutriție. Noi la Ovăz căutăm să te ajutăm pe cât posibil, dar în final tu iei decizia cea mai bună pentru tine. Noi sperăm ca ea să fie una informată. Mulțumesc mult că susții Ovăz!